Dacă aveți ceva de spus, la început v-am spus, am zis să ne tutuim, nu mai știu, mai venise ceva în minte, dar am uitat ce vreau să vă spun. O să ne cunoaștem pe parcurs și o să fie totul bine. Ok. Ok, deci... Să-mi spuneți dacă vedeți. Da, se vede foarte bine. Ok. Deci, începem o nouă clasă. Vă urez mult succes. Prindem și o muhurta bună. Asta e cel mai important. O muhurta care indică că va dura foarte mult acest curs, cel puțin câțiva ani, suficient pentru voi ca să învățați. Deci totul e ok. Bineînțeles că poate nu toți dintre voi o să fie foarte atrași, o să meargă mai departe, că sunt multe persoane care intră la început și se pare plictisitor. Oricum, introducerea, cosmologie, ce am zis mai devreme, că o să facem la început, poate să pară, unora le pare plictisitor și nu mai rezistă. Dar eu zic că să încercați să rezistați și o să ajungem și la lucruri mai concrete pe astrograme, deși o să discutăm și astăzi vreo 4 astrograme, o să vedeți că este foarte, foarte interesant. Ok. Deci, o să vorbim la început despre originea astrologiei. Deci, cum să spun, în cazul astrologiei vedice e cu totul altfel decât în astrologia asta tropicală. Ce să spunem, manuale de astrologie tropicală, asta europeană. Acolo se spune că ar fi apărut, nu știu ce, Mesopotamia sau un alt stat, în altă țară de asta veche, ar fi apărut întâmplător, că niște păstori au privit la cer și privind cerul și au dat seama că e o corespondență dintre planete și ce ni se întâmplă nou în viață. Dacă stăm puțin să ne gândim logic, nu avea cum să întâmple lucrul ăsta, pentru că e o știință mult prea complexă astrologie, chiar și asta tropicală, ca să stea lucrurile așa. Deci, potrivit cunoașterii vedice, se spune că toate științele vedice, inclusiv Jyotisha, putem să spunem Jyotish sau Jyotisha. Deci toate științele astea sunt create de divinitate, ca să ne ajute pe noi, o să vedem mai încolo de ce. Deci, potrivit textelor, vedelor și textelor clasice de Jyotisha, această știință este creată de divinitate Dumnezeu. Și am un verset aici din Lomasha Samhita, în care se spune, la începutul creației această știință a fost dată de Domnul Vishnu. Domnul Vishnu e, putem să-i spunem, Dumnezeu, e același lucru. Lui Brahma, prima ființă creată din univers, cu cuvintele, Jyotisha este știința supremă, ea distruge suferința tuturor ființelor. Această știință revelează totul trecut, prezent și viitor. Jyotisha oferă perfecțiunea spirituală și este cauză a eliberării moksha. Deci vedeți ce importantă e astrologia vedică și plus că e creată de divinitate. Acum să ne gândim puțin, de ce credeți voi că ea distruge știința asta, suferința tuturor persoanelor? De ce credeți voi? De ce credeți că se spune așa în versetul ăsta? Ne ajută să înțelegem propria karmă și let go of de atașamente. Da, deci asta e una dintre, să zic așa, dintre răspunsuri. Celălalt răspuns e faptul că înainte, în perioada vedică, cumva așa cum se mai păstrează în India, fiecare om avea acces la un astrolog. Deci așa cum avem noi acum, era ca o asigurare medicală, să zic așa. Așa cum avem noi acces la asigurare medicală sau la orice alt tip de serviciu din partea statului, așa aveau ei acces la un astrolog. Și astrologul îi spunea, uite, tu ai karma asta, ai făcut lucrurile astea în trecut pentru care acum suferi și îți propun aceste lucruri, remediu, să discutăm astăzi mai încolo, ca să-ți îmbunătățești karma, să scapi de karma asta negativă. Deci, practic, era o modalitate de a-ți îmbunătăți karma. De-aia se spune aici că distruge suferința tuturor ființelor. Această știință revelează totul trecut, prezent și viitor. Cred că știți că e un termen, poate știți, Trikalagya se spune. Despre astrologii vedici se spune că sunt Trikalagya. Tri înseamnă 3, Gya, cunoaștere despre timp. Deci Kala înseamnă timp. Deci trecut, prezent și viitor. O să vedem că există și anumite combinații în astrogramă care, deci practic un astrolog foarte bun chiar poate să aibă o anumită combinație care legat de Jupiter, o să vedem mai încolo, și chiar poate să fie deci foarte bun astrolog și chiar să știe trecut, prezent și viitor. O să vedeți că nu e așa de ușor, că nu o să intrăm în detalii mai încolo, ca să-ți dai seama, de exemplu, ce ai fost în ultima viață, care sunt șansele să fii sau ce o să fii în viețile următoare și așa mai departe. Deci oferă Jyotisha, oferă perfecțiunea spirituală,
cum a spus Gabriela, că te face ca să conștientizezi, să cunoști. O să vedem, e o știință care descrie orice lucru din universul ăsta. Și spiritual și material. Deci spune ceva despre sufletele noastre, despre evoluție spirituală, ce putem noi să facem. Dacă o știință descrie atât de bine toate lucrurile, știința perfectă descriptivă, practic, cunoașterea asta până ne ajută ca să avansăm spiritual. Asta e ideea. Se spune, sunt o grămadă de versete în scripturile vedice în care se spune că cunoașterea pur și simplu transformă toată karma noastră în scrum și noi avansăm foarte mult. În Bhagavad Gita și în multe alte scripturi, n-am mai pus aici un citat. În sensul ăsta este cauza eliberării, moksha. Ok, și deci în aceeași linie avem un verset, de fapt e o parte dintr-un verset din Bhagavata Purana, tot așa o scriptură vedică, nu este de astrologie, cealaltă era de astrologie, primul verset, în care se spune că la începutul creației, divinitatea Vishnu, iarăși Vishnu, a pus în inima primei ființe create Brahma toată cunoașterea vedică. Deci a pus, e primul verset din Bhagavata Purana. Deci a pus toată cunoașterea vedică, o să vedem astăzi mai încolo. Asta însemnând cunoașterea superioară, să zic așa, spirituală, directă despre suflet, despre Dumnezeu, despre cei cu noi în lumea asta, care se numește Paravidya, și Aparavidya, din care face parte Apara, cumva înseamnă cunoașterea indirectă. Noi cunoaștem lucrurile astea, suflet, Dumnezeu, cu ajutorul astrologiei, dar indirect, să zic, nu direct. Deci toate lucrurile astea au fost date primei ființe create. Vedeți, aici e reprezentat Vishnu după o iconografie, să zic așa, vedică. Aici este Brahma cu 4 capete, se spune că are 4 capete, bineînțeles că asta înseamnă că are cunoaștere, are acces la toată informația din univers, că dacă ai 4 capete înseamnă că ai 4 minți și foarte multe simțuri. Asta e ideea. O să vedem mai încolo că există anumite combinații care îl indică pe Brahma și implicit indică o persoană care are cunoaștere. Putem să ne gândim că și, de exemplu, în Biblie se spune că Moise, cum a făcut Moise? Moise a coborât cu tablițele de lege, nu? Parcă Moise era. Deci, același principiu. Deci aici e vorba despre Brahma, putem să spunem oricând, deci e vorba de un principiu. Deci se descrie în Biblie, se spune că Moise și alții au avut contacte direct cu Dumnezeu. Au primit anumite legi, era vorba de niște legi, tablițele cu legi. Așa și în cazul lui Brahma, a primit niște tablițe, adică niște informații, toată cunoașterea vedică. Deci același principiu. Și am scris aici, cam cum se întâmplă. Deci de la Vishnu, care se spune că ar fi Dumnezeu, în cultura asta vedică, cunoașterea vedică. După aia Brahma, prima ființă creată din univers, care e creatorul secund, că el a creat mai încolo, poate o să discutăm altă dată ce a făcut el în univers. După aia Rishi, se spune Rishi, mari înțelepți. Să zic așa, cum ar fi fost Moise, să zic așa în creștinism. După aia au primit de la acești Rishi Brahmana, asta înseamnă persoane învățate. Și avem chiar și în ziua de astăzi foarte mulți Brahmana, să zic așa, Brahmana înseamnă tehnic preoți. Persoane care sunt avansate, au foarte multă cunoaștere și încă mai, cum să zic, cunoașterea asta din trecut, încă o mai rescriu. Pentru că e nevoie. Multe din cărțile vechi s-au pierdut pentru că au trecut foarte mult timp. E nevoie să fie rescrise, pentru că, cum să zic, de fapt noi nu evoluăm, noi involuăm. Și pentru că faptul că involuăm, noi din ce în ce mai mult avem o inteligență mult mai slabă și e nevoie ca aceste cărți de Jyotisha și alte cărți de cunoaștere să fie rescrise. Asta e ideea. Ok, și după Brahmana, deci suntem noi care nu suntem nici Brahmana, nu suntem foarte învățați, nu putem să scriem noi cărți de astrologie, să spunem ceva nou. Nu avem o înțelegere atât de profundă. Bineînțeles, ce să mai zic de Rishi, de Brahma, deci nu mai discutăm. Deci ăsta e un principiu care funcționează și cumva se spune despre el în toate culturile spirituale. Și avem în astrologia vedică, să facem o paranteză, ceea ce se numește Parampara Yoga. Parampara Yoga înseamnă cineva care, adică de o persoană care poate să aibă legătură cu transmiterea cunoașterii. Și cei care sunt mai vechi, știu că am spus, le-am zis de mai multe ori că, de exemplu, dacă guru cu Ketu, deci guru e Jupiter Ketu, ai o legătură, să zic cu casa 10-a. O persoană care transmite cunoaștere. O să vedem mai acolo ce înseamnă guru, ce înseamnă Ketu. Vă spun doar așa ca idee. Sau Shukra, Venus cu Ketu. Sau chiar guru cu Buddha, cu Mercur, deci Jupiter-Mercur. Ideea ar fi să fie în conjuncție. O persoană care transmite cunoaștere vedică. Ca un exemplu așa, în momentul ăsta eu am mașinetul în Pești, casa 10-a care indică cariera, e transitată de exact guru Ketu, în cazul meu. Adică șanse mari ca în momentul ăsta, în perioada asta, și am început un an în urmă, șanse ca să transmit cunoaștere. Bineînțeles că nu toți care au ascendentul în Pești o să facă lucrul ăsta.
Contează alte astrograme, alte combinații, astrograme divizionale despre care o să vorbim mai încolo. Vreau să vă spun că dacă aveți vreo întrebare, cum să zic, în limita bunului simț, să nu acapărăm tot timpul pe care l-avem alocat astăzi, puteți să puneți întrebări. Deci nu e nicio problemă. Am eu o scurtă întrebare aici. Ai precizat Jupiter cu Ketu, ca și combinație, și Venus cu Ketu. Cu Ketu, da. Da, eu știu o persoană care are ambele combinații și mi se pare total pierdut în spațiu și incapabil să transmită orice cunoaștere. Adică e obligatoriu, dar toate persoanele, adică eu știu clar o persoană care are ambele combinații și e departe de a fi un teacher. Da, ideea e că noi combinația asta trebuie să aibă legătură, de exemplu, cu casa 10. Ca să dau doar un exemplu, că sunt multe alte reguli. Trebuie să, de exemplu, în cazul meu, să zic așa, e un astrogramă natală, Jupiter deci guvernează casa 10, că e săgetătorul, că stă ascendent în Pești. Ok. Jupiter este în Gemeni, cu aspect reciproc cu Ketu, care Ketu este și în zodia lui Guru. Și Jupiter în conjuncție cu Venus. Deci, practic, ca și cum aș avea, pentru că funcționează și ca aspect. Deci trebuie să aibă legătură cu casa 10-a, trebuie să aibă legătură cu Aruda Lagna. Aruda Lagna e un ascendent special care ne indică pe noi, cum suntem noi văzuți de alții, și mai indică și cariera pe care, pentru că noi suntem văzuți cumva prin lucrurile pe care le facem. Și o să vedeți cât e de relativ ușor ca să ne dăm seama. De exemplu, cineva are o Venus singur în Aruda Lagna. Ăla poate să aibă legătură cu arta. Tot ce înseamnă artă, cinematografie, pictură și așa mai departe. Dacă cineva are pe Soare, Surya, ăla șanse mari ca să fie în politică. Sau, uite că o văd pe Tatiana, Venusul indică și moda, indică creatorii de modă. Posibil ca Tatiana, nu știm încă astrograma, o să o aflăm până la urmă, ne chinuim să o aflăm. Șanse ca să le aibă pe Venus, cu Aruda Lagna. Și așa mai departe. Cineva care, de exemplu, este în televiziune, să zic, sau e ziarist. Bineînțeles, Mercur, cei care mai știți, ați mai citiți, cunoașteți astrologia tropicală, știți că Mercur și așa mai departe. Deci trebuie, și pe lângă asta trebuie să avem și în astrogramele divizionare, pentru că noi în astrologia vedică avem foarte multe astrograme divizionare în care acolo vedem clar că mulți sunt născuți cu, poate, de exemplu, știu pe cineva, adică știu, am aflat după internet, un jucător de parcă de crickete, care e născut în aceeași zi cu mine, deci are toată astrograma rasii, asta de bază, identică. Păi el e jucător de cricket și mă ocup cu totul altceva. Deci totul se face, se diferențiază, deci poate să aibă el chiar și ascendentul ca și mine. Și sigur, deci poate să fie diferit. Deci poate să fie în funcție de astrogramele divizionale. Și de-aia se spune că în astrologia vedică, dacă nu studiezi astrologie și nu ții cont de astrograme divizionale, nu poți să faci nici măcar un pas în astrologia vedică, cunoașterea astrologiei vedice. Bineînțeles că eu pe grup acolo și noi ca exemple, la că suntem începătorii la curs, mai dau câteodată exemple și de astrograma rasii, de fapt de cele mai multe ori, că nu poți să intru în astrograme divizionare, că nu le înțelege nimeni, par plictisitoare. Dar cumva ca să atrag și ca să transmit cumva cunoașterea asta, pun astrograme rasii. Ați văzut că mai mult astrograme rasii, că dacă pun doar la divizionare nu o să mai fie nimeni interesat. Ok, mergem mai departe. Acum avem un verset din Guru Nadi. Guru Nadi e un tratat de Nadi, așa numită astrologia vedică Nadi, o să discutăm mai încolo ce cu asta Nadi, deci un tratat de astrologie. Și te spun, la începutul creației, același principiu cumva, Brahma a creat 100.000 de tratate de Jyotisha și le-a aranjat într-o ordine clară și le-a oferit respectos lui Narayana. Narayana iarăși, un alt nume al lui Vishnu. Acum o să mă întrebați, păi stai, dar el adică mai devreme n-a spus că el a primit toată cunoașterea de la Brahma? Da, ideea e că a primit-o și așa o primesc toți ăștia despre care o să vorbim acum. O primește sub formă de sămânță, să zic așa. A primit-o sub forma unui tratat foarte avansat, să zic, de astrologie, la nivel de vorbire abstractă. Nu o să intru acum în detalii. Că vorbirea are 4 nivele, potrivit cunoașterii vedice. Și doar ultimul nivel, ăsta, vac, înseamnă a vorbi. Sunt alte 3 care sunt subtile. Deci, practic, el a primit în inima lui de la Vishnu, se spune că a primit cunoașterea vedică și după aia el a expandat-o. Și se spune că a scris 100.000 de tratate, dintre care, dacă sper să nu mă înșel, cam 50.000 nu sunt pentru oameni, pentru planeta noastră, sunt pentru semizei, că sunt planete în universul nostru, știm. Și potrivit altor culturi spirituale, creștinismul vorbesc despre îngeri, despre alte ființe. Așa e și în cultura asta vedică. Să recunosc că sunt anumite ființe mai avansate decât oamenii. Chiar și au nevoie de astrologie. Deci se spune undeva că chiar și
Brahma și Shiva, care Shiva e chiar mai mare decât Brahma, o să discutăm mai încolo, folosesc astrologia. Și chiar sunt texte în care vorbesc, de exemplu, Shiva cu Parvati, cu soția lui, care ei sunt entități foarte, foarte, foarte avansate față de noi. Deci, practic, a preluat cunoașterea aia sub formă de sămânță de la Vishnu și după aia a expandat în 100.000 de tratate. Se pare că pe Pământ au ajuns doar 50.000. Asta fiind timp foarte, foarte mult înapoi, în urma noastră. După aia se spune că le-a oferit într-o ordine clară și le-a oferit respectuos lui Narayana, în sensul că le-a consacrat. A zis, Doamne, îți mulțumesc foarte mult că mi-ai dat această cunoaștere și mi-ai dat posibilitatea ca să o transmit mai departe. În sensul ăsta i-a oferit-o respectuos Narayana. Și aici avem un text din Parasharahora, care este un tratat de astrologie pierdut, nu mai se găsește decât sub formă de citate care au fost, cum să zic, citate în alte, să zic așa, în alte volume mai recente, cărți mai recente. Și aici, de regulă, se dau mai multe liste. Unii dau, adică diferă la nivel de număr. Unii zic că cei care au răspândit știința astrologiei ar fi 18 în număr. În Parasharahora se spune că ar fi 20. Am ales acest citat ca cumva să aveți habar, să auziți măcar o dată cam care sunt numele lor și în momentul când dați o carte sau un fragment dintr-o carte scrisă de ei, să știți că asta e o carte de valoare. Și vedeți că primul e Brahma, Narada, Vyasa, Vasishta, Atri, Parashara, Lomasha, Yavana, Surya, Chavana, Kashyapa, Brigu, Pulastia, Manu, Acharya, Paulisa, Shaunaka, Angiras, Garga și Marici. Ăștia ar fi. Deci aceștia trebuie cunoscuți ca fiind cei care au răspândit știința astrologiei, Jyotisha. Deci cumva sunt la nivelul de ce am zis mai devreme. După Brahma au venit Rishi, mulți dintre ei sunt Rishi, cam majoritatea sunt Rishi sau chiar la un nivel mai înalt și și-au făcut, să zic așa, școlile astrologice și le-au răspândit mai încolo, la discipoli care erau Brahmana. Am zis că următorul nivel e Brahmana. Și după Brahmana suntem noi. Asta însemnând mii și milioane de ani. O să discutăm mai încolo ce e și cu creația asta, că potrivit culturii vedice, practic universul e mult mai vechi și omenirea pe Pământ. E practic de la creația universului, nu a fost creată. Și o să vă dau și niște cărți pe care, dacă vreți să le citiți, o să înțelegeți mai bine. Că sunt chiar și artefacte în arheologie care atestă ce spun acum. Că vârsta omenirii, să zic așa, e mult mai veche decât să spune că ar fi. Ok, mergem mai departe. Aici câteva exemple de cărți care s-au păstrat, să zic așa, care sunt păstrate. Deci, Briha Parashara Shastra, care e scrisă de Parashara. Vedeți aici, practic, e publicat în toată lumea, se găsește pe internet de descărcat. E cartea cea mai importantă, e Biblia Astrologiei în Kali Yuga. El a scris-o în urmă cu 5.000 de ani, atunci când am intrat în Kali Yuga. Noi pe asta trebuie să o învățăm de bază. O să o învățați, sper, de la mine. Adică lucrez la ea să o traduc din sanscrită. Chiar și data viitoare o să începem cu primul capitol despre creație, să vedeți ce interesant este. Deci față de cartea asta mai avem Narada Purana, Lomasha Samhita, care s-a păstrat, Yavana Jataka, Brigu Sutra și Gargahora. Toate astea o să le studiem cumva, o să intrăm în ele, că în mare există. Deci vedeți, au existat. Ideea e că ele cumva să rescriu. Deci am putea să ne supărăm, să spunem, sau să le panicăm, cum se zicea într-un timp că a ars biblioteca din Alexandria și gata, e sfârșitul lumii. Nu. Ideea e că se pierd, timpul le face ca să dispară, dar le face să dispară tocmai pentru că nu mai e momentul ca noi. Noi n-am mai putea, de exemplu, să înțelegem cărțile cum erau scrise în urmă cu 5.000 de ani, cărțile de astrologie. Și apar persoane de-astea care cumva, să zic așa, sunt împuternicite și le rescriu. Ca să vă dau un exemplu, chiar și în ultimul secol, sau în ultimele 2 secole, au apărut persoane care au scris cărți care sunt, să zic așa, poate la un nivel de Yavana Jataka, să zic așa. Sau chiar poate Lomasha Samhita. Deci, practic, încă mai apar persoane iluminate, brahmani, care sunt foarte iluminați și scriu cărți interesante. Deci, procesul merge mai departe. Ultimul astrolog proeminent, cel mai proeminent, să zic, din ultimele 2000 de ani, este Varaha Mihira, care a trăit în urmă cam 1700 de ani. Și are o carte, de fapt, 2 cărți foarte importante, Briha Jataka și Briha Samhita. O să le studiem mai încolo. Deci, cărți foarte, foarte importante de astrologie. Ok, mergem mai departe. Este Jyotish, am scris textul, l-am pus aici, care l-am și pe grup, l-am pus acolo pe grup, în care se spune. O să intrăm cumva, să înțelegem mai bine, să intrăm în el, în ce am vrut să spun aici. Deci astrologia vedică Jyotish este una dintre cele 6 științe auxiliare ale vedelor. Și este un limbaj sau o criptogramă mistică creată de divinitate.
Așa cum orice limbaj are asemenea părți ca substantive, verbe, adjective, adverbe, astrologia vedică nu este diferită cu excepția faptului că în acest caz aceste părți sunt reprezentate de planete, zodii, case, aspecte. Este un limbaj spațiotemporal al Universului. Deci ideea e că Dumnezeu a creat astrologia vedică. Astrologia vedică implică existența, cum sigur știți deja, a unor planete care se învârt după o anumită regulă, după o anumită ordine. Ele indică karma noastră, în funcție de nașterea noastră, să zic așa, în momentul nașterii. Și practic este ca să vă spun și altfel, ca un ceasornic. Dacă de la un ceasornic obișnuit vedem timpul, cât e timpul, de exemplu, acum e 19, probabil aproape de 19:30, folosim astrologia, ne uităm la zodii, case, planete unde sunt puse pe cer la un moment și toate astea sunt ca și cum ar fi limbile unui ceas. Și noi vedem karma noastră. Deci ceasul ăsta universal, noi vedem karma noastră. Asta e cu astrologia. Noi vedem karma noastră. Bineînțeles, karma, vă spun așa, la modul general, că o să vedem multe alte lucruri. Deci asta e ideea cu astrologia. Și e creată de Dumnezeu. Deci nu a creat, n-a apărut așa dintr-o dată, s-au așezat. Chiar e o anecdotă, cred că cu Newton. Cred că cu Newton este, asta apropo de ideea de creator. Deci Newton se spune că a fost un fizician, cred că ați auzit de el. Avea un prieten care era necredincios, nu credea că Dumnezeu există. Pe vremea Newton, oamenii de știință încă mai credeau în creaționism. Adică că să ne creează Dumnezeu și așa mai departe. Și se spune că odată Newton a făcut o machetă a Universului, cu planete cum se învârt. Se mai fac și acum unii. Și a pus-o la el în curte și l-a invitat pe prietenul respectiv să vină. Și a venit și ăsta a văzut macheta aia foarte frumoasă și s-a mirat. Și a zis, cum a apărut asta aici? Și Newton a spus, păi a apărut pur și simplu. Deci n-am făcut-o eu. Pe cum a apărut? Păi ce? I-a zis Newton, păi dar nu îmi spui tu că universul ăsta care e atât de maestos, atât de minunat, a fost creat la întâmplare, așa și macheta asta. A apărut în curte la mine întâmplător. E o anecdotă interesantă cu Newton asta. Ok. Restul textului pe care l-am pus acolo, pe grup. Prin informația adusă, această știință se prezintă ca o disciplină prin care se diagnostichează starea de condiționare karmică, nivelul de conștiință. Am zis că e ca un ceas cosmic care indică karma noastră, a oricărei entități umane și ca unealtă care ne poate ajuta să ne transformăm existența prin potențarea liberă în nostru habit. O să vedem mai încolo astăzi. De aceea, astrologia vedică este știința care ne poate servi cel mai bine în încercarea de a ne cunoaște, de a ne transforma pe noi înșine. Pentru că, știm ce trebuie să vedem. O să discutăm astăzi despre remedii. Deci avem remedii. Putem să ne schimbăm karma concret. Deci putem să ne schimbăm karma concret. Și pur și simplu e vorba de autocunoaștere, de conștientizare și ne dăm seama ce cu noi pe pământul ăsta. Asta e cu astrologia vedică. Ok, acum o să discutăm că Jyotisha, deja am spus mai devreme, este o știință descriptivă. Deci Jyotisha poate descrie perfect momentul nașterii, natura și evoluția ulterioară a oricărui lucru. Ființe mișcătoare, semi-mișcătoare. De exemplu, am scris mai jos animale, copaci, deci există și astrologia pentru copaci, pentru animale. Sunt combinații date în astrologia vedică. Noi ca astrologi trebuie să învățăm când, într-un moment dat, se naște o ființă umană sau se naște un copac sau o altă entitate, o pisică, sau noi trebuie să știm lucrurile astea, ca să nu ne facem de râs. Bine, în Kali Yuga e mai greu să ne facem de râs, că nu are cine să ne facă de râs, că nu mai știe nimeni astrologia vedică atât de bine. Ok, deci ființe mișcătoare, nemișcătoare, lucruri întreprinderi. Ok. Și am dat aici niște exemple. Nașterea unei ființe, oameni, animale, copaci, am zis deja. Sau nașterea unei societăți, organizații, partid politic și orice altceva puteți să vă gândiți. Nașterea unei faceri sau a unei alianțe. Și am trecut aici căsătorie. Deci căsătoria așa asta. Poți să-i facem un astrogramă la început și ne dăm seama cam ce se întâmple mai încolo. O să discutăm. Ce și cum și când o să discutăm despre muhurta. Nașterea unui curs. De exemplu, cum e cursul. S-am scris nașterea ca să înțelegem noi că e ca și cum o entitate a luat ființă, s-a născut, cum suntem noi, oameni. La un moment dat ne-am născut. Sau în momentul unui accident. Deci practic, orice moment, dacă îl analizăm, care e legat de nașterea unei entități, de exemplu, sau de nașterea unei societăți, întemeierea unui partid politic, a unei organizații și așa mai departe. Deci momentul ăla ne spune clar cum va fi viitorul. Cum am ales eu muhurta asta, momentul ăla prielnic pentru începerea cursului acum, ca să-mi arate în primul rând că e vorba de posibilitatea ca cineva să învețe astrologie vedică și să fie de lungă durată. Asta m-a interesat. Bineînțeles, în funcție și de astrogramul meu natal, o să discutăm mai încolo. Ok, și noi
o să discutăm, o să folosim mult și o să începem de astăzi astrologia, adică astrograma, reprezentarea grafică a zodiacului folosită în sudul Indiei este cea mai bună. Sunt încă alte două care sunt folosite, dar eu asta, Rashi Chakra asta, mi se pare cea mai bună asta în sudul Indiei. Deci, practic, este cea mai bună din mai multe motive. Deci, odată că este foarte asemănătoare cu cea tropicală. Mulți dintre noi am început să învățăm astrologia tropicală. Cumva la astrologia vedică am ajuns mai târziu. Deci tot așa cumva, numai că e pătrată, nu e rotundă. Și are ordinea inversă. Celelalte folosite în sudul, în estul și nordul Indiei sunt mult mai complicate. De exemplu, ne e foarte greu la aspectele planetare sau la aspectele de zodii. Ca un exemplu. De exemplu, avem aici, dar nu o să dau exemple cu aspecte de planetă, o să dau exemplu de aspecte de zodie. Deci, practic, se spune că zodia Berbec aspectează Vărsătorul, aspectează Scorpionul, deci zodiile se aspectează între ele și Leu. Dacă am folosit reprezentările grafice ale celorlalte, care m-am spus, care sunt folosite în celelalte părți ale Indiei, e foarte greu ca să vedem aspectele astea. Mulți le folosesc pe celelalte reprezentări grafice, dar nici măcar nu folosesc aspectele astea de zodie. Dar eu zic că și cei care sunt deja mai vechi știu la curs că e foarte util ca să știm aspectele astea de zodie. Deci e foarte, foarte util. Marian, scuză-mă că te întrerup. Da. Poți să mai spui o dată Berbecul ce aspectează și cum se văd aceste aspecte sau faci asta ulterior? Deci oricum facem asta, Gabriela. Deci asta noi acum suntem cumva pentru că am luat astăzi niște exemple, dar am vrut ca să vă familiarizați cu astrograma asta folosită de noi de acum înainte. Dar am pus-o acum. Așa am făcut și la cursul pe care l-am început anul trecut. Chiar dacă ei nu înțelegeau nimic, știi, mi se părea că le număr niște căsuțele astea aiurea, total aleatoriu și că n-am nicio substanță ce spun. Poți să întreb pe ei care sunt vechi, că așa li se părea. Pentru că încă n-avea cunoaștere, dar ideea e că dacă noi familiarizăm, nu avem cum să învățăm. Da, eu vă bombardez de fiecare dată cu astrograma asta și cu exemple, ca încet să învățați. Chiar dacă suntem la introducere, la cosmologie, la lucrurile astea. Deci ideea e că cum e treaba cu reprezentarea asta din folosită în sudul Indiei, pe care o folosesc și pe grup, pe astrogramele care le pun și pe care noi o să le folosim la cursul ăsta. Deci reprezentarea și ordinea zodiilor și locul ocupat de zodii, cum vedem aici, Berbec, Taur, rămân fixe. Deci, practic, nu este ca la astrologia tropicală în care știm că este un cerc și se schimbă, adică rămâne întotdeauna în stânga. În stânga rămâne ascendentul și se schimbă, deci, adică rămâne fix ascendentul. Nu, în cazul ăsta rămân fixe zodiile și ascendentul pot să-l pun aici. De exemplu, pun ascendent sau pun aici, sau trag o linie sau un X, să folosesc diferite metode. Acum poate să vi se pară, care sunteți la început, simplistă. Băi, niște pătrate care oricum nu e așa de colorată cum e aia tropicală, care are aspecte, are multe, poate are, nu știu ce, asteroizi trecuți acolo, dar nu e așa. Cei care sunt mai vechi ar putea să confirme că cei care știu deja pot să vadă foarte multe lucruri când văd o astrogramă de asta care pare la prima vedere simplă sau simplistă. Ok, deci totdeauna va rămâne așa reprezentarea. Berbec, Taur, deci așa va rămâne. Și, deci, practic, ce se schimbă? Se schimbă poziția ascendentului, planetele, care poate să fie într-o zodie sau în alta, știm cu toții, și alte elemente ale astrogramei, cum ai Saruda, Lagna, am zis mai devreme, și alți ascendenți special și așa mai departe. Upagraha, o să intrăm în detalii mai încolo. Deci asta e. Ideal ar fi ca v-am spus, să luați notițe, să desenați cu mâna voastră pe un caiet. Deci aia e esențial. Eu așa am învățat. Am caiete pline în care efectiv nu știam, dar desenam astrograme. Pentru că așa învățăm. Și plus că așa era în trecut, discipolii trebuiau ca să facă ei. Deci practic nu era ca acum scrisul. Și desena, de exemplu, nu era hârtie, nu era disponibilă pentru toți. Și desena, de exemplu, pe nisip. Făceau astrograme pe nisip. Și ca să învățați să vă jucați cu astrogramele ale voastre, ale prietenilor și așa mai departe. Așa învățați scriind și luând notițe. Eu la început, când am început să studiez astrologia, cum să zic, am vizionat foarte multe cursuri, am citit foarte multe cărți, foarte multe articole și nu luam note. Și acum îmi pare rău că nu am luat note, pentru că mi-am luat notițe, pentru că sunt lucruri pe care cumva le-am pierdut sau a trebuit să le reiau. De-aia vă sfătuiesc ca voi să luați notițe. Bineînțeles că acum suntem la început, nu e poate extrem de important să zic prima lecție. Dar
așa vă spun eu, că ideal ar fi să luați cât mai multe notițe că vă ajută foarte mult mai târziu. Ok, deci ați înțeles că ideea asta e reprezentarea grafică, e foarte ușor de ținut minte că întotdeauna berbecul este aici, deci nu este la prima din stânga, e la a doua, deci urmează ordinea, adică așa cum e și mișcarea acelor de ceasornic, nu? Este invers față de ordinea zodiilor cum e la astrologia tropicală, că la astrologia tropicală e exact invers reprezentată. Deci aici asta e ordinea, spre dreapta, exact cum se mișcă acele unui ceas și berbecul, taur, știți, gemeni, rac, leu, fecioară, balanță, scorpion, săgetător, capricorn, vărsător, pești. Ideal ar fi, o să discutăm și astăzi mai încolo, ca noi să folosim termenii ăștia în sanscrit. O să vă zic astăzi de ce, și a planetelor și ale zodiilor, pentru că ideea e că au o foarte mare potență, deci limba asta în sanscrită e foarte, foarte potentă și în special ar trebui ca să încercăm să învățăm numele, o să vă dau mai încolo lista numele celor 9 planete, în sanscrită să zic așa, sau numele cele mai folosite, pentru că ne ajută foarte mult să învățăm astrologia. Deci asta e un lucru repetat de învățătorii noștri mai mari, astrologi, care avem și acum pe planetă, care au școli mari de astrologie. Și ne spun, învățați și folosiți numele în sanscrită. Nu sunt greu. Sunt 9 nume de planete. Nu mai zic ca să învățăm și pe astea. Meșa, Vrișaba, Mituna, Karkataka, Simha, Kanya, Tula, Vrishika, Danush sau Danus, Makara, Kumbha și Mina, care eu le știu și pot să le folosesc. Deci, măcar numele planetelor să le învățăm. Ok, mergem mai departe. Că de-aia v-am pus aici prezentare ca să înțelegeți acum astrograma asta și am pus primul exemplu, să zic așa, de la cursul ăsta nou, astrologie. Și am pus exact astrograma cursului de astăzi, de la ora 19 și 15. Am pus și pe grup acolo un articol. Asta e astrograma. Spuneți-mi ascendentul, în ce zodie e, că acum deja ați învățat astrograma. Bine, cei care știu să nu spun, adică cei mai vechi. Nu știe nimeni. Nu e nicio problemă. Nu. Păi bine, tu... Intuitiv spun că e săgetător. Stai să vedem. Cine zice? Intuitiv, cred că e săgetător. Ok. Nu e, deci e vărsătorul, este vărsătorul, să dăm înapoi. Vedeți aici vărsătorul, deci exact căsuța asta de vărsător. Deci, foarte interesant. Deci am ales momentul ăsta, bineînțeles că nu întâmplător l-am ales ca să încep cursul ăsta să-l țin. Vărsătorul corespunde casei a 11-a, cei care știu, care au mai făcut astrologie tropicală și, practic, vărsătorul împreună cu scorpionul este una dintre cele două zodii care indică direct astrologia, ocultismul, lucrurile ascunse. Deci, întâmplător sau nu, ascendentul este exact într-o zodie care indică astrologia. I-am spus vărsător, dar nu s-a auzit. Nu s-a auzit? Da, acum am dat la microfon. Ne cerem scuze. N-am calculat invers. Ok. Da, deci vărsătorul o să vedem mai încolo, că este guvernat de două planete, Shani, Saturn odată și avem pe Rahu, nodul lunar, care guvernează. Rahu este în casa 5-a, potrivit astrologiei vedice, casa 5-a indică Vidya, cunoașterea, Shruti, scripturile, astrologia, tot ce înseamnă cunoaștere vedică. Deci, practic, indică indicația ocultism, cunoaștere în casa 5-a și este în Gemeni care indică transmiterea cunoașterii. Conferințele, ce facem noi acum, cursul ăsta nostru online. Toate cursurile, tot ce înseamnă transmiterea cunoașterii sunt indicate de zodia Gemeni. Deci și Rahu se spune că este în exaltare în Gemeni. O să discutăm mai încolo, când ajungem la exaltării, debilitării și așa mai departe ale planetelor. Deci e indicația foarte puternică. Pe lângă asta, deci știu că vi se pare din lună, cei care sunteți noi, să vă văd fața. Așa. Deci știu, la început și deși de anul trecut zicea, băi, termină cu pătratele astea, că ești un înșelător, că ne minți, că nu e adevărat, că nu funcționează, că nu există așa ceva. Dar chiar e adevărat, e ceva adevărat. Ok, deci vă spun, încet vă familiarizați. Azi vedem câteva exemple, data viitoare câteva exemple și încet o să învățați. Înainte de a ajunge concret, să discutăm, când vom ajunge să discutăm despre planete, case, zodii și așa mai departe. Deci o să știți mai dinainte. Ok, avem aici, se numește Graha Malika Yoga, deci începe de la casa 5-a și vedeți că toate casele astea 4 la rând sau zodii, că în astrologia asta vedică o zodie devine o casă, toate sunt ocupate de planete. Deci se numește Graha Malika Yoga și practic e foarte importantă planeta care și casa care, să zic așa,
debutează yoga asta și aia care o termină. Aia unde se termină? Deci, practic, unde se termină în casa 8-a, Mercur, care e în domiciliu. Deci, practic, casa 8-a corespunde Scorpionului, cealaltă zodie care indică astrologia. Deci, practic, tot ce înseamnă ocultism și astrologie, noi în principal vedem de la casa 8-a. Deci, e o combinație foarte puternică, cea mai puternică din astrograma asta, împreună cu ascendentul, că e faptul că e învărsător și să pună ascendentul în casa 5-a, transmiterea cunoașterii, e și în exaltare foarte bine. Mai este și Mercur aici, care încheie Graha Malika yoga asta, în casa 8-a, ca stăpânul casei 8-a. Deci, practic, e vorba de astrologie la cursul ăsta, șanse mari ca cei care participă să învețe astrologia vedică. Avem și aici, am prins și conjuncția dintre Guru și Ketu, Jupiter-Ketu, care am amintit-o mai devreme. Ketu mai e și stăpânul casei a 10-a. Deci, practic, indică Guru Parampara Yoga. Ce înseamnă Guru Parampara Yoga? Înseamnă că transmitem o cunoaștere vedică. Și, în particular, că e vorba de Ketu, exact astrologia vedică. Deci, practic, în astrologia vedică Jyotisha este indicată și de Ketu. Ketu este una dintre planete care indică astrologia. Și o să vă spun acum de ce. Pentru că Scorpionul, toți știți, sau mulți dintre voi știți că Scorpionul și casa 8-a care corespunde Scorpionul indică astrologia, în principal, astrologia și ocultismul. Deci, practic, în astrologia vedică, Scorpionul e guvernat de Marte și de Ketu. Deci, practic, și Marte și Ketu poate să indice cunoașterea astrologiei. Și vă dau un alt exemplu. Eu în astrograma natală l-am pe Marte, care v-am spus, guvernează zodia astrologiei, în casa 5-a care indică cunoașterea. Deci, practic, posibilitatea să cunosc astrologia. Și mai avem pe cineva între noi, Gabriela, de exemplu, dacă ne dă voie să luăm astrograma ca exemplu, are Ketu în casa 5-a. Deci are o persoană care studiază de foarte mulți ani, aproape 25 de ani, de foarte mulți ani astrologia. Deci Ketu este în casa 5-a. Deci e foarte important, e foarte bine ca să avem, adică nu neapărat, că avem multe alte combinații, dar așa v-am dat un exemplu, să înțelegeți ce și cum. Deci cineva care îl are pe Marte sau Ketu în casa 5-a poate să cunoască astrologia vedică sau astrologia în general. Ok, ce să vă mai spun?